Mass media din Germania prezice peste 10 milioane de refugiați din Ucraina dacă va pierde războiul. Guvernul federal german prezice că în cazul unui scenariu nefavorabil în Ucraina și al unei victorii rusești, numărul refugiaților ucraineni va crește cu 10 milioane, iar Germania va fi una dintre țările lor de destinație. Guvernul german presupune în previziunile sale că Ucraina are capacități militare și financiare pentru a susține apărarea și stabilitatea până la sfârșitul anului 2024. Dar situația este complicată de întârzierea ajutorului din partea Statelor Unite din toamna trecută. Congresul nu a putut să aprobe fonduri suplimentare pentru sprijinirea Ucrainei. Roderich Kiesewetter, expert în probleme de politică externă din Germania, într-un comentariu pentru ziar, a cerut țărilor occidentale să mărească semnificativ ajutorul militar, având în vedere ezitarea din Statele Unite. Cancelarul german Olaf Scholz, în timpul vizitei sale la Casa Albă de ieri, din 9 februarie, a discutat despre ajutoarele suplimentare pentru Ucraina cu președintele american Joe Biden, iar ambii lideri au cerut Congresului Statelor Unite ale Americii să aprobe finanțări suplimentare pentru aceasta cât mai curând posibil. Ziua 717 a războiului din Ucraina. Vineri seara, ora locală, Senatul Statelor Unite ale Americii a votat să ia în considerare un pachet de finanțare de 95,3 miliarde de dolari pentru Ucraina, Israel și alte probleme prioritare de securitate națională. Voturile au fost împărțite după cum urmează: 64 de senatori americani votând pentru și 19 împotrivă. Pentru a trece proiectul de lege, 14 republicani s-au alăturat democraților și 2 senatori independenți pentru a începe oficial dezbaterea asupra legislației. Acum proiectul va fi mai aproape de a trece de Camera Superioară. Senatorii au votat după negocieri care au durat toată ziua. Obiective mari petroliere din Federația Rusă sunt atacate de drone ucrainene, provocând pierderi materiale semnificative rușilor și reducându-i potențialul pe termen lung de a finanța războiul de agresiune din Ucraina. Dronele lovesc din ce în ce mai mult afacerile esențiale pentru economia Kremlinului, provocând daune de zeci de milioane de dolari. Corespondentul Army Inform a aflat cât de critice sunt astfel de lovituri, dacă vor schimba cursul războiului și dacă inamicul are șansa de a crea o apărare de încredere a centrelor sale de materii prime. Petrolul și gazele sunt cheia puterii Rusiei, asta o știm cu toții. La începutul lunii ianuarie, șeful GUR, generalul locotenent Kirilo Budanov, într-un interviu pentru Le Monde, a spus că anterior toată lumea credea că Moscova are o armată puternică, dar o economie slabă, dar că s-a dovedit că dimpotrivă armata este slabă, iar economia este mai puternică decât se credea. Astăzi, un procent considerabil din banii din bugetul Rusiei provin din vânzarea de petrol și produse petroliere, conform diferitelor estimări. Această cifră variază între 25 și 35%. Astfel, deja în timpul invaziei pe scară largă, în 2022, exportul de petrol, produse petroliere și gaze rusești a ajuns la 383,7 miliarde de dolari, adică cu 43% mai mult decât în 2021, scriu analiștii ruși pe baza datelor de la Serviciul Vamal Federal al Rusiei. Nu există încă date oficiale mai recente. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Joe Biden și Olaf Scholz și-au confirmat sprijinul ferm pentru Ucraina în lupta împotriva Federației Ruse. Eu și Joe Biden suntem de acord că Congresul Statelor Unite ale Americii ar trebui să elibereze ajutor financiar Ucrainei. Și suntem siguri că se va întâmpla așa, a scris Olaf Scholz.
În același timp, serviciul de presă al Casei Albe a remarcat că președintele SUA a apreciat foarte mult contribuția exemplară a Germaniei la apărarea Ucrainei. La rândul său, Olaf Scholz a spus că Germania și SUA trebuie să joace un rol cheie în menținerea păcii globale. Părțile și-au confirmat sprijinul ferm pentru Ucraina în lupta sa împotriva războiului de agresiune a Rusiei. Se arată în mesaj, după cum a raportat Army Inform, cancelarul german Olaf Scholz a discutat despre asistența suplimentară acordată Ucrainei la o întâlnire cu senatorii americani la Washington DC. Așteptăm cu toții cu mare interes să vedem ce urmează să se întâmple dacă ajutorul va fi deblocat, ajutorul pentru Ucraina va fi deblocat și în Camera Reprezentanților. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.